peste Dunăre întinsă, se ridică pure vista, cu sabia aprinsă, sub steagul lupului, cu ochii arsă, se pregătea de luptă, viteaz neînfrânt pe câmpurile de luptă, cuvântul împlete în frunta celții și romanii pe șleate, dar în inima sa flacăra ardea, până când soarta întunecată venea. Burebista rece, al focului și umbre, erou al dacilor, al pământului greu, Samnisă Getusa te cheamă, dar flăcări te închid, Samosis, celos, un blestem ți-a decis. Sub steagul lupului dacii se închinau pe Burebista în luptă, cu toții îl urmau în fiecare bătălie. Pe câmpul de sânge regele dacilor mereu se înfrânge, fără a se plânge, dar Samosis din înaltul său loc privea cum dacii plecau capetele. La regele lor drag nu voi ceda tronul meu muritorului viteaz, flacăra lui se va stinge sub cerul de argint topit în haz. Burebista, Burebista, flăcări și moarte, rege viteaz, acum îți e scris în carte, Samnisă Getusa te cheamă, dar te trădează focul, Samosis, zeul tău îți întoarce norocul. Palatele sacre, sub cerul înnorat, Burebista se ruga, dar a fost trădat. Samosis, gelos, pe gloria ce creștea, a trimis un semn de furtună și oțel să-l lovească cu sabia ridicată. Burebista a căzut într-un fulger de foc în fața zeilor pierdut. Dacii plângeau, codrii suspinau, un rege căzut, iar munții se înclinau. Burebista, erou al munților, al văilor adânci, Samosis, flăcări de jar, umbră ce arde, rege al dacilor, al viselor curate, în foc ai căzut, de soartă trădat, nu de fapte. Pe curmile carpaților focurile ardeau, umbrele dacilor sub ceruri se îndreptau, o stea a căzut, un erou s-a stins, iar Samosis gelos a râs și a învins. Dar dacii, deși plângeau și se tânguiau, știau că regele lor în inimile lor va rămânea, prin cântecele lor, pe munți și pe văi, Burebista trăiește în focuri și văpăi. Umbră sub cerul.